Salutare tuturor și bine ați venit pe canalul Desenez și Colorez. Eu sunt Albert și astăzi, la multe de voastre cerințe și sugestii, o să mai fac încă un episod de genul Desenez chestii simple după forma mâinii. Și deja am început, vedeți, este o serie care v-a plăcut foarte mult, clipurile care le-am mai făcut de genul au foarte mare succes, deci am zis să mai fac încă unul pentru că tocmai văd că v-au plăcut foarte, foarte mult. Desenez pe o coală a 4, fiecare desenuț în parte, pentru că, na, mâna nu încape pe foaie mai mică. Am un marker, o cariocă neagră Sharpie, dar puteți folosi orice altă cariocă să faceți desenul. Și cam atât. Pur și simplu, imaginație și dăm drumul să desenăm. Înainte de asta, încă, nu uitați, în caz de n-ați făcut-o și vreți să îmi urmăriți clipurile, abonați-vă, apăsați clopoțelul de notificări, dați un like la această postare, la acest videoclip, dacă ce fac aici vă place și haideți să desenăm. Ați văzut cum am făcut mânuța, am strâns degetele de cele 3 de jumătate, am întins degetul mic și degetul mare și pur și simplu am conturat mâna, apoi am închis partea din stânga, am dublat încă o dată pentru că era un pic cam puțin negru, era cam prea puțin vizibil și facem într-un peștic. I-am făcut un ochișor, i-am făcut punctișorul acela de reflexie alb, i-am făcut o guriță veselă, o aripioară undeva acolo la colțul gurii, un fel de triunghi cu trei liniuțe și degetul mic și degetul mare, unde erau ele, le-am închis și am făcut încă două aripioare. Și în spate facem încă o codiță de peștic și cam asta este desenul din această formă a mâinii, desenul numărul 1, un pește super simpatic. Am ales să nu le colorez, voi puteți să le colorați, dacă vreți să le colorați. Acest pește i-ar sta bine colorat portocaliu cu alb așa, cum e peștele clovn. Și trecem mai departe la următoarea idee, la următorul desen făcut după forma mâinii. Aici la fel, strângem pumnul, ridicăm un pic degetul mic și degetul arătător, dar tot în doi îl ținem, nu ne mișcăm. Conturăm așa cu grijă forma mâinii și cam asta este forma pe care am făcut-o. O să mai vin încă o dată cu carioca să accentuez un pic conturul pentru că nu prea se vede, este un pic cam subțirel. Și apoi trecem la desenul în sine, care o să fie o văcuță. De unde am degetul mare acolo și a rămas un pic ieșind acela, facem așa ca un fel de dreptunghi, dar cu colțurile rotunjite, care o să fie boticul. Facem două cerculețe care o să fie nările la văcuța noastră. Facem așa o gură zâmbitoare, care pleacă din partea dreaptă și până aproape de partea stângă total. Doi ochișori super simpli, cerculeț, înăuntru încă un cerculeț și lăsăm și un punct alb și restul colorăm cu negru. Repetăm și la al doilea ochișor. Facem un cerculeț, înăuntru alt cerculeț și înăuntru mai lăsăm un cerculeț alb care este punctul de reflexie. Unde am avut degetele mic și arătător un pic aici în față, facem două coarne. Le facem cumva spre interior așa duse cu vârfurile. Facem două urechi simple, cumva așa lăsate în stânga și în dreapta. Îi facem și un cerceluș într-o ureche și o plăcuță dintre aceea de nume pe care ne facem că scrie în ceva și asta este văcuța noastră, este foarte simpatică. Putem să-i facem și niște pete dacă vrem să-i mai lungim un pic gâtul, un pic mai accentuez coarnele și mă declar mulțumit de văcuța noastră. De fapt, dacă stau și mă gândesc, și puteți să-i mai adaug ceva, un clopoțel. Se adaugă și un clopoțel la gât, un desen simplu, o talangă, ca să auzim pe unde merge văcuța. Așa. Și cu asta gata, am încheiat văcuța. Trecem mai departe la următorul nostru desenuț, care va fi un desenuț mai supărat un pic, mai nervos un pic. Punem așa mâna dintr-o parte, închidem degetele mic și inelar și lăsăm mijlociu și arătătorul întinse și începem să conturăm ușor cu grijă după forma mâinii. Nu e nicio grabă și apoi vedeți, ridic mâna,
mai vin încă o dată pe linia pe care am făcut-o, ca să o îngroși, să se vadă mai bine. Dacă vă uitați, voi vedeți acum, el are așa o aliură de animalul supărat. Și îi facem unde a fost degetul mijlociu, extindem liniuța, îi dublez și îngroș și partea de sus, care o să fie partea de căpșor. Și cred că deja v-ați dat seama ce desenăm noi aici, după cum arată. Facem niște cute pe unde au fost celelalte două degete. Îi facem undeva așa o uitătură mai supărată. Este un pic încruntat, este furios. Deși la fel, îi facem strălucire în ochișori, este furios, dar este cute în același timp. Și am făcut un mic aligator, pe care dacă voi vreți să-l colorați, vă recomand să-l colorați cu verde. Îi facem un colț ușor de gură în sus, îi facem dinții intercalați, unul în sus, următorul în jos, unul în sus, următorul în jos. Pentru că dacă ați văzut crocodilii, când își închid fălcile și dinții, ies afară din gură, se duc unii pe lângă alții, unii în sus, unii în jos. Ceva la modul cum am făcut eu acum. Dați că nu mai știu cum am făcut, gata, am găsit. Asta e forma mâinii pe care am făcut-o. Hans, Hans, crocodilul mușcă. Și am terminat și acest desenuț. Trecem mai departe la încă o idee năstrușnică, și anume la următorul desen. Așa. Următorul desen, care este foarte, foarte simplu de realizat. Ne gândim cum să facem, cum să ținem pumnul. Cred că așa cel mai bine. Extindem degetele mic și arătător în sus. Mijlociul și cu inelarul le ținem strânse. Degetul mare la fel îl băgăm de desubt. Conturăm cu grijă și fără grabă degetele care le-am ridicat și restul mâinii. După aia luăm mânuța și avem așa o formă care o să o facem în ceva super drăguț, și anume un iepuraș. Dacă tot este Paștele în curând, bine, acum este Paștele în curând, depinde când vă uitați voi la acest clip, e posibil să nu mai fie de mult Paștele, e posibil să fie Crăciunul sau orice altceva, dar momentan când urc acest clip și când îl desenez, urmează să vină Paștele. Facem două urechi, facem un smog de blăniță acolo în frunte, facem așa un triunghiuleț ca un năsuc micuț, o liniuță care pleacă în jos de la năsuc, doi ochișori în stânga și în dreapta năsucului, în stânga și în dreapta mai sus un pic, așa un fel de oval, facem la fel cerculeț și înăuntru alt cerculeț și colorăm partea mai multă cu negru și lăsăm acel cerculeț micuț, îl lăsăm alb, îl lăsăm necolorat. Așa, foarte, foarte drăguț. O să îi facem gurița. De la acea liniuță care am plecat în jos cu ea, o să facem două semicercuri în stânga și în dreapta. Și după aia, din jumătate, din stânga și din dreapta, facem așa ca un dreptunghi mic. O să fie dințișorii. Îi facem trei mustăcioare de la botică în stânga și în dreapta. Trei fire de mustață în stânga și trei în dreapta. Și mai dublez încă o dată conturul ca să se vadă bine, pentru că atunci când îmi conturez cu mâna, nu apăs pe cariocă. Mai important este să nu îmi fugă mâna și să nu greșesc decât să apăs pe cariocă, așa că pot să fac treaba asta acum și pot să conturez ca să se vadă mai bine, să fie linia îngroșată. Așa, cam asta este iepurașul nostru. Mai adăugăm câteva mici îngroșări, facem și două sprâncene. Îi facem și năsucul, îl colorăm cu negru și lăsăm și lui un punctișor mic de lumină pe el și este aproape gata. Așa. Mai departe, dragii mei, punem mâna, cam asta a fost modelul. Mai departe, dragii mei, trecem la următorul desenuț pe care îl vom face astăzi, și anume pe altă foaie, la fel, folosind markerul negru, carioca neagră, folosind mâna din dotare, să vedem cum și ce să facem. Strângem degețelul mic, degețelul inelar și pe cel arătător și mijlociu le extindem doar jumătate, să zic așa, și trasăm forma aceasta care am obținut-o,
uitați-vă bine la ea, încercați și voi să țineți mânuța cum o țin eu. Așa, conturăm și apoi eu m-am dus cam mult un pic în jos, puteți să vă faceți mai puțin un pic voi, dar e bine și așa, dublăm ca să se îngroașe și să se vadă mai bine desenuțul. Puteți chiar să îngroșați mai mult decât o fac eu, puteți chiar să dublați, să triplați linia dacă vreți. Așa, unim aici și închidem jos și o să facem un puișor simpatic, pentru că tot vine Paștele, la fel, facem un pui mic, facem ciocul, mi-am făcut o nară, facem un ochișor, un cerculeț cu un cerculeț înăuntru și atât, colorăm cercul mare cu negru, facem și celălalt ochișor, tot la fel cu un pui mic de lumină și restul colorat cu negru, deja arată foarte cute, foarte drăguț. Facem un smoc de pene așa, în vârful capului și o să-i facem și o mică aripioară, o mică mare aripioară. Facem și două gheruțe, dar nu se mai văd, că am ieșit din cadru. Așa, cam așa a fost forma inițială și cam așa arată puișorul nostru. Și acum urmează ultimul desenuț din videoclipul de astăzi. Tot la fel o coala 4. Facem ceva care clănță-ne, hănță-ne. Ținem mâna într-o parte, pe mochia ei și începem să o conturăm cu grijă și ușor, mergând prin jurul degetelor, pe lângă degetul mare și înapoi la încheietură și cam asta este cum ar trebui să arate. Continuăm această linie, așa ca un zâmbet. Încă o dată venim și apăsăm și dublăm conturul. Așa și în partea de sus. Această gură care am făcut-o și în partea de jos. Și cred că deja puteți să ghiciți ce am desenat eu aici sau ce voi desena. Și dacă nu vă dau un indiciu, este ceva care a dispărut de foarte mult timp și erau foarte mari și foarte fioroși. Avea foarte mulți dinți în gură ascuțiți. Așa. Dați-vă și de dinți ascuțare în guriță. Îi facem așa un zâmbet. Facem un ochișor rotund. Cu încă un cerculeț și cu încă un cerculeț. Și pe cel din jumătate, cel mediu, îl colorăm negru. Facem așa o sprânceană în partea de sus. Și facem niște mici, mari triunghiuri, de la mic la mare, așa pe spate, cum au așa toți dinozaurii. Așa, cât o dunguță așa pe jumătate. Putem să mai facem solci, dar eu o să-l las așa. Și dragii mei, cam asta e clipul de astăzi. Sper că v-au plăcut desenuțele, să-mi spuneți care este favoritul vostru. Eu am fost Albert, v-am pupat, aveți o zi minunată. Pa, pa!